Nimic nu se compară cu povestea Cotnari și uite că în Cotnari, pe 1800 de hectare, vinificăm soiuri românești, 4 soiuri albe, respectiv frâncușă, grasă, fetească albă și tămâioasă românească. Avem un soi pe care îl vinificăm mai mult în roze, pentru că strugurii sunt roze, busuiaca de bohotin și fetească neagră, probabil cel mai vechi soi, care după o perioadă în care a emigrat în sudul țării, în sud și în Dobrogea, în malurile Oltului și chiar în vest, s-a întors acum de circa 12 ani, poate și datorat schimbărilor climatice, cu rezultate frumoase în Podgoria Cotnari și cu siguranță anii care vor veni vor demonstra că fetească neagră a plecat de aici și se va reacomoda acasă simțindu-se bine. Aici, mai departe, dacă vorbim despre grasa de Cotnari, să știți că grasa de Cotnari este un soi la care noi ținem foarte mult, este foarte cunoscut publicului larg, poate mai mult în varianta demi-sec sau demi-dulce, pe care îl găsești destul de ușor. Tămâioasa românească, care la origini nu este neapărat un soi românesc, dar care după nume s-a obișnuit foarte, foarte bine în Podgoria Cotnari, cu rezultate mai mult decât interesante, ori spumante, ori vinuri albe, Color Villa Roma sau în alte variante, tămâioasă românească, frâncușa de Cotnari. Frâncușa de Cotnari de la sine și după nume este unicat în România pentru că îl găsești în zona noastră, iarăși soi prefiloxeric plecat din vechiul soi țârțără și ușor s-a schimbat și am ajuns la ci să avem frâncușa. Și busuiaca de bohotin, care după circa acum 20 de ani în România, poate erau maxim 100 de hectare în Podgoria Huși, Cotnari și Pietroasele. Acum cred că suntem cei mai mari producători de busuiacă din România, ca și suprafață, și dă rezultate foarte, foarte bune în diverse variante de vinificație, de la sec, demisec, demidulce, big in box, sticlă sau spumant, pe care de circa 2 ani, poate suntem primii și unicii cu siguranță în România care vinificăm soiuri autohtone și din care facem și spumante metoda tradițională, unul dintre ele fiind și busuiaca de bohotin, respectiv Color Villa Veneția.